Ioan, capitolul 13, să ascultăm cuvântul Domnului. După ce a spus aceste cuvinte, Iisus s-a tulburat în duhul lui, a mărturisit și a zis: adevărat, adevărat vă spun că unul din voi mă va vinde. Ucenicii se uitau unii la alții și nu înțelegeau despre cine vorbește. Unul din ucenici, acela pe care îl iubea Iisus, stătea la masă culcat pe sânul lui Iisus. Simon Petru i-a făcut semn să întrebe cine este acela despre care vorbea Iisus. Și ucenicul acela s-a rezemat pe pieptul lui Iisus și a zis: Doamne, cine este? Iisus a răspuns: acela căruia îi voi întinde bucățica și o voi da. Și a întins o bucățică și a dat-o lui Iuda, fiul lui Simon Iscarioteanul. Cum a fost dată bucățica, a intrat Satana în Iuda. Iisus i-a zis: ce ai să faci, fă repede. Dar nimeni din cei ce ședeau la masă n-a înțeles pentru ce îi zisese aceste vorbe. Unii credeau că de vreme ce Iuda avea punga, Iisus voia să-i spună: cumpără ce ne trebuie pentru praznic, sau îi poruncea să dea ceva săracilor. Iuda, după ce a luat bucățica, a ieșit în grabă, era noapte. După ce a ieșit Iuda, Iisus a zis: acum Fiul omului a fost proslăvit și Dumnezeu a fost proslăvit în el. Dacă Dumnezeu a fost proslăvit în el și Dumnezeu îl va proslăvi în el însuși și îl va proslăvi îndată, copilașilor, mai sunt puțin cu voi, mă veți căuta și cum am spus iudeilor că unde mă duc eu, ei nu pot veni, tot așa vă spun și vouă acum. Vă dau o poruncă nouă, să vă iubiți unii pe alții așa cum v-am iubit eu, așa să vă iubiți și voi unii pe alții. Prin aceasta vor cunoaște toți că sunteți ucenicii mei, dacă veți avea dragoste unii pentru alții. Doamne, i-a zis Simon Petru, unde te duci? Iisus i-a răspuns: tu nu poți veni acum după mine unde mă duc eu, dar mai târziu vei veni. Doamne, i-a zis Petru, de ce nu pot veni după tine acum? Eu îmi voi da viața pentru tine. Iisus i-a răspuns: îți vei da viața pentru mine? Adevărat, adevărat îți spun că nu va cânta cocoșul până te vei lepăda de mine de 3 ori. Din toate faptele rele pe care le facem împotriva semenilor noștri, cele mai rele și cele mai înșelătoare fapte poartă numele de trădare. Ce este trădarea? Trădarea este o înșelare perfidă a încrederii cuiva. Te prefaci că ești de partea cuiva, dar de fapt pe ascuns uneltești împotriva acelei persoane. Oare la ce evenimente ne gândim atunci când auzim cuvântul trădare? Poate vă gândiți la complotul împotriva lui Mihai Viteazu, care credea că se află printre aliați, dar de fapt a fost ucis. Poate vă gândiți la acea scenă cu Iulius Cezar, când este înjunghiat și spune la sfârșit: și tu, Brutus, a fost înșelat de apropiații săi, a fost trădat. Trădarea vine din interior. Imaginați-vă o echipă sportivă în care unul dintre sportivi, deși are culorile echipei sale, de fapt este de partea celelalte echipe și atunci când prinde momentul, încearcă să-i ajute pe ei. Este o înșelare a încrederii, este o lovitură primită dinăuntru de la cei pe care îi consideri a fi de partea ta, aliații tăi. Trădarea este opusul loialității și este un cuvânt pe care îl folosim nu doar în ce privește construcțiile politice, ci și în destrămarea familiilor. Vorbim despre trădare în viața de familie, trădare în dragoste. Și textul pe care am citit astăzi din Evanghelie ne vorbește despre trădarea împotriva lui Iisus. Ne vorbește despre trădare în contrast cu dragostea. Pe cititorul și pe auzitorul acestui pasaj din Evanghelie
Apostolul Ioan îl confruntă cu această întrebare. Ești un trădător sau un iubitor al lui Hristos? Ne punem și noi astăzi această întrebare, însoțindu-i pe ucenici și pe Iisus în odaia de sus. Suntem în acea parte a Evangheliei care ne prezintă evenimente și cuvântări al lui Iisus din odaia de sus, Joia Mare. Și în acest context în care săptămâna trecută am văzut demonstrată dragostea lui Iisus prin modul în care s-a smerit și le-a spălat picioarele ucenicilor, acum ne întrebăm cum răspunde omul, cum răspundem noi la dragostea lui Hristos. Pentru că Hristos ne-a iubit în ciuda păcatului nostru, suntem chemați să îl iubim loialitate pe El și să ne iubim unii pe alții. Iisus nu este un simbol sau un ideal. Iisus Hristos este o persoană pe care fie o iubim și ne dăm silința să o urmăm, fie urâm această persoană, nu ne place această persoană, nu vrem să auzim de El și ne îndepărtăm de El. Atitudinea noastră față de Hristos este întotdeauna o atitudine personală, chiar și atunci când e vorba de ignoranță, chiar și atunci când e vorba de ură, este întotdeauna o atitudine personală, pentru că Hristos este o persoană. Viața noastră arată dacă suntem iubitori ai lui Hristos sau dacă suntem trădători. Și episodul de astăzi din Evanghelie ne ajută să înțelegem trădarea și ne ajută să înțelegem chemarea la iubirea lui Hristos, tocmai ca să putem să reflectăm asupra vieții noastre, să ne vedem starea și să ne îndreptăm prin credință înspre dragostea de Hristos. Vom înțelege această chemare să-L iubim pe Hristos privind la trei lucruri pe care le descoperim în textul nostru. În primul rând, în textul nostru vedem trădarea lui Iuda. Prima parte a textului ne prezintă această discuție în care Iisus spune că, le spune ucenicilor că în mijlocul lor, în cel mai apropiat, în cel mai strâns cadru din jurul Iisus, în mijlocul lor există un trădător. Și citind Evanghelia, deja am avut semne că ceva nu e în regulă cu Iuda, nu? Pentru că am văzut momente în care el încerca să facă mici șmecherii. Trădarea lui Iuda vine din faptul că Iuda nu avea credință, nu credea în Hristos, de fapt el nu-l urma pe Hristos din credință, ci se folosea de acel anturaj ca să obțină alte lucruri. Își urmărea scopurile sale. El făcea parte din această mică comunitate, era chiar casierul acestei școli rabinice a lui Iisus și se folosea de apartenența la acest grup ca să fure bani. Și ăsta e momentul în care putem să ne dăm seama că nu doar ulterior, nu doar acum există oameni strecurați în comunitatea creștină, în biserică, din motive greșite. Nu doar acum există profitori care n-au credință și folosesc credulitatea altora ca să vândă, nu știu, apă sfințită sau acces la cadavre magice, ci chiar și atunci, chiar și în vremea lui Iisus, există un astfel de om strecurat acolo, în comunitatea celor care îl urmează pe Iisus. Și asta ne arată că cel puțin pentru o vreme Dumnezeu permite oamenilor să trăiască neascultare, să comploteze împotriva sa, chiar să se infiltreze, să se strecoare în comunitatea credincioșilor. Existența oamenilor răzvrătiți nu este slăbiciunea lui Dumnezeu, ci vine dintr-o îngăduință temporară. Dumnezeu îngăduie pentru o vreme. Nu este slăbiciunea lui Dumnezeu și nu e nici acceptarea lui Dumnezeu. Dacă trăiești în răzvrătire, dacă îți dai seama că poți să păcătuiești și nu te-o trăzni Dumnezeu pe loc, să nu confunzi lucrul acesta cu acceptarea a ceea ce faci tu.
Doar pentru că Dumnezeu îngăduie să se întâmple ceva în istorie, nu înseamnă că acceptă lucrul acela ca fiind ok, ca fiind bun. Pasajul nostru de astăzi ne semnalează faptul că Iisus cunoștea intenția lui Iuda. Cunoștea ce fel de om era Iuda. Dumnezeu nu este indiferent față de cei care sunt dușmani. Dumnezeu nu este necunoaștere față de cei ce se răzvrătesc. Chiar dacă le permite dușmânia pentru o vreme. Psalmul 2 descrie această dușmănie, această răzvrătire a oamenilor împotriva lui Hristos. Pentru că Psalmul 2 este un psalm mesianic și în care ni se spune pentru ce se întărâtă neamurile, pentru ce cugetă popoarele lucruri deșarte. Împărații pământului se răscolesc și domnitorii se sfătuiesc împreună împotriva Domnului și împotriva unsului său, zicând să le rupem legăturile, să scăpăm de lanțurile lor. Privind la răzvrătirea umană pe care o vedem în viața noastră și o vedem în jurul nostru, s-ar putea să ajungem în punctul în care să ne întrebăm ce face Dumnezeu, de ce o îngăduie așa de mult, de ce îngăduie Dumnezeu să existe atâta răutate. Ajungem la cuvintele Apostolului Pavel care spune, întreabă, nu este olarul, nu este Dumnezeu stăpân pe lutul lui ca să îngăduie, să facă vase pentru întrebuințări diferite. Spune Apostolul Pavel, ce putem spune dacă Dumnezeu, fiindcă voia să-și arate mânia, să-și descopere puterea, a suferit cu multă răbdare astfel de vase ale mâniei, ale răzvrătirii. Și Psalmul 2 oferă același răspuns din partea lui Dumnezeu, folosind tot imaginea olarului. Spune Psalmul 2 că Dumnezeu stă în ceruri și râde atunci când vede oamenii care se răzvrătesc. Cel ce șade în ceruri râde, Dumnezeu își bate joc de ei, apoi în mânia lui le vorbește și îngrozește curgia sa zicând, totuși eu am uns pe împăratul meu, pe Sion, muntele meu cel sfânt, eu voi vesti hotărârea lui, zice unsul, profeție despre Hristos. Domnul mi-a zis, tu ești fiul meu, astăzi te-am născut, cerem și îți voi da neamurile de moștenire și marginile pământului în stăpânire. Tu le vei zdrobi cu un toiac de fier și le vei sfârma ca pe vasul unui olar. Vedem răzvrătirea umană, vedem complotul lui Iuda din apropierea lui Iisus și ne întrebăm ce se întâmplă. Este Dumnezeu nepăsător? Dumnezeu nu este nepăsător, dar s-ar putea să nu ne placă răspunsul pe care îl auzim. S-ar putea să nu ne placă să auzim că atunci când tu te simți în largul tău, că poți să faci ce vrei, că poți să trăiești cum te taie capul, de fapt în ceruri este un Dumnezeu care râde de tine, care te batjocorește, care te condamnă, care își va revărsa mânia peste cel ce rămâne în răzvătirea păcatului. Răzvătirea umană se vede în textul nostru de astăzi. Este concentrată într-o singură persoană, într-o singură trădare, nu pentru că Iuda ar fi fost singurul trădător, ci pentru că acesta este punctul culminant al răutății umane. Omul care vrea să-L ucidă pe Dumnezeu, omul care vrea să scape de Dumnezeu, omul care vrea să nu mai audă de Dumnezeu. Aceasta a fost instigarea păcatului de la început. Diavolul i-a ispitit pe primii oameni să iasă de sub stăpânirea lui Dumnezeu, să fie ca Dumnezeu. Și când Dumnezeu se întrupează, liderii religioși, de multe capitole din Evanghelia după Ioan, vedem cum încearcă să comploteze împotriva lui, să scape de el, să-l ucidă. Și Iuda Iscarioteanul dorește să se alăture acestui complot. Ce face Iisus față în față cu această răzvătire? De ce o îngăduie să continue? De ce nu îl trăznește Iisus pe Iuda, pe loc și pe toți cei răzvătiți
la fel. Aici vedem ceva în plus, ceva diferit față de Psalmul 2. Dacă Psalmul 2 privește în ansamblu această imagine a omenirii și privește înspre judecata finală, aici vedem că se întâmplă ceva diferit pentru o vreme. În al doilea rând, în textul nostru, vedem dragostea lui Hristos. În ciuda răzvrătirii și a trădării lui Iuda, în ciuda răutății oamenilor din jurul lui, Hristos continuă să-și arate dragostea. Privind la răutatea oamenilor din jur, nu spune, gata, m-am întrupat, dar acum am plecat, oamenii aceștia sunt răi. Nu, ci continuă să-și arate dragostea. Ne aducem aminte de cum a început acest capitol. Ioan a spus, Iisus, ca cel care știa că i-a sosit ceasul să plece din lumea aceasta, la Tatăl și fiindcă îi iubea pe ei săi care erau în lume, i-a iubit până la capăt. Acum, în versetul 34, pe baza dragostei sale, Hristos îi îndeamnă și pe ucenici la dragoste. Spune, vă dau o poruncă nouă, să vă iubiți unii pe alții așa cum v-am iubit eu, așa să vă iubiți și voi unii pe alții. Hristos continuă să meargă înspre cruce ca să-și arate dragostea față de noi, ca să ne plătească prețul răzvrătirii noastre. Și pe baza acestei bunătăți, pe baza acestui act de dragoste pe care îl face El pentru noi, și noi suntem chemați la dragoste. Porunca aceasta pe care o dă Domnul Iisus Hristos aici nu este nouă, să ne iubim unii pe alții, nu? Am mai rostit-o și înainte, o găsim și în Vechiul Testament. În Vechiul Testament găsim porunca să ne iubim unii pe alții. Dar ce este nou aici în această poruncă este faptul că în cadrul poruncii avem o referință la dragostea lui Hristos. Motivul pentru care suntem chemați să ne iubim unii pe alții este dragostea lui Hristos. Nu doar o regulă ca un ideal abstract, ci o poruncă bazată pe dragostea lui Hristos pentru noi, bazată pe ceea ce Hristos a făcut pentru noi. În acest context al răzvrătirii, al trădării, în acest context al unei lumi care este agitată și haotică, când ne dăm seama de dragostea lui Hristos, inima noastră este înmuiată, este transformată. Întruparea, viața, moartea și învierea Domnului Iisus Hristos pentru noi aduce ceva nou în lume. Când vedem această dragoste, când înțelegem că aceasta este dragostea Lui pentru noi, atunci suntem transformați. Evanghelia ne transformă în ciuda la ceea ce se întâmplă în jurul nostru, pentru că atunci când vedem ce a făcut Hristos pentru noi, începem să fim recunoscători. Și de aceea începem să trăim în dragoste unii față de ceilalți. Nu pentru că cel de lângă tine ar fi bun și ar merita să-l iubești. Probabil că nu-i bun și nu merită să-l iubești. Nu pentru că ai obține ceva în schimb la dragoste. Poate nu o să obții nimic. Ci pentru că îți dai seama de dragostea pe care o ai de la Hristos. O dragoste pe care tu nu o meritai. O dragoste pentru care Hristos nu are nevoie să primească nimic în schimb de la tine. Meritai să fii condamnat pentru păcatele tale, dar în loc de condamnare ai primit milă, ai primit dragoste. Asta e ceea ce ne face să ne oprim din răzvrătirea noastră. Este dragostea extravagantă a lui Hristos, care ne șochează, care ne oprește din alergarea noastră. Este ceva complet diferit față de toate lucrurile, principiile și fenomenele naturale pe care le observăm în jurul nostru. Acesta este aspectul nou al poruncii. Nu reguli etice diferite, ci o nouă motivație. O motivație care dă naștere la o comunitate nouă.
O comunitate care este complet diferită față de comunitățile acestei lumi. Spune Iisus, prin aceasta vor cunoaște toți că sunteți ucenicii mei, dacă veți avea dragoste unii pentru alții. Oameni care nu sunt nici rude, nici nu provin din aceeași clasă socială, nici nu au aceleași hobby-uri sau aceleași preocupări, nici nu au aceleași convingeri politice, dar sunt strânși în biserică, sunt uniți dintr-o dragoste, dintr-o credincioșie față de Hristos. O dragoste și o credincioșie, o loialitate care transcende celelalte loialități pământești. Aceasta este transformarea inimii care duce la formarea comunității creștine. O transformare prin Evanghelie care își are originea în interiorul nostru și apoi se vede în viața noastră. Nu ceva artificial printr-o presiune exterioară, ci prin credință, printr-o reorientare a vieții noastre. Atunci când vedem această poruncă, atunci când privim la descrierea comunității, descrierea acestei unități în dragoste, ne întrebăm în ce măsură se regăsește în viața noastră. Și asta ne aduce la cel de-al treilea lucru pe care îl vedem în textul nostru, și anume eșecul lui Petru. Am văzut trădarea lui Iuda, dragostea lui Iisus și acum vedem eșecul lui Petru. Petru este nemulțumit de ce spune Iisus, întreabă, unde te duci? Cum adică nu pot și eu să vin? Eu sunt gata să te urmez până la sfârșit? Sunt gata să-mi dau viața pentru tine? Iisus spune, nu, o să te lepezi de trei ori pe mine înainte să se facă ziua. Petru este foarte impulsiv și se arată a fi curajos. El se consideră loial și puternic. Spune că e gata să asculte până la moarte. Cu toate acestea, și Petru va ajunge să fie un trădător. Trădarea lui Iuda a venit din faptul că n-avea credință și se folosea de această religie ca să își împlinească alte interese. Dar trădarea lui Petru vine din slăbiciune, din frică. El avea credință, avea intenții bune, era sincer, dar era slab. Când vine ispita, Petru eșuează. Diferența dintre Iuda și Petru nu e ce se întâmplă în momentul ispitei. În momentul ispitei amândoi cad în ispită, amândoi îl trădează pe Iisus. Diferența este în ce era în inima lor și ce se întâmplă după ce au căzut în ispită. Și Iuda are un regret. Dacă ne aducem aminte de relatările evanghelilor, și Iuda are un regret, dar acel regret nu este pocăință. Îi pare rău de ce a făcut, își dă seama că a făcut ceva rău, dar părerea sa de rău este una impersonală. Nu este o căință înaintea lui Dumnezeu. El înaintea lui Dumnezeu continuă să fie răzvrătit și este frustrat, este plin de mânie că a trădat și într-o nemulțumire egoistă față de sine se hotărăște să se sinucidă. Petru are un regret care este pocăință. Deși a eșuat în loialitatea sa, în credincioșia sa, credința îl face să aprecieze dragostea lui Hristos, să rămână lângă Hristos, să dorească să-și îndrepte viața, să facă pași în direcția corectă, în ciuda slăbiciunii și eșecului său. Nu doar Iuda și Petru au fost trădători, ci și noi ne-am născut trădători. Ne-am născut în această trădare. Ne-am născut în răzvrătirea păcatului, înclinați înspre rău. După cum spune și Pavel în Roman 5, Dumnezeu își arată dragostea față de noi prin faptul că pe când eram noi încă păcătoși, Hristos a murit pentru noi. Noi nu eram altceva decât răzvătiți, nevrednici. Eram sub condamnare, eram cu aceleași impulsuri, cu aceleași dorințe care au făcut pe oameni să strigă, răstignește-l. I-a făcut pe Iuda să-l trădeze pe Iisus. Dar Fiul lui Dumnezeu
din dragostea sa față de noi, s-a coborât în lumea noastră, a murit pe cruce pentru noi și apoi a lăsat vestirea Evangheliei ca să ne scoată din acea răzvrătire, ca să ne înmoaie inima, ca să ne strângă sub conducerea sa. Pentru că Hristos ne-a iubit în ciuda păcatului nostru. Suntem chemați să-L iubim pe El, să ne iubim unii pe alții. Ne putem încrede în Hristos, pentru că ne-a iubit și ne-a fost credincios, fără ca noi să merităm lucrul acesta, chiar dacă noi meritam opusul. Chiar dacă s-ar putea să experimentăm trădare din partea oamenilor din viața noastră, încrederea noastră în Hristos este sigură. Știm că și dacă toți ceilalți oameni ne-ar trăda, Hristos nu ne înșală niciodată, ci ne rămâne credincios. De aceea, pentru că Dumnezeu ne este credincios nouă în dragostea și mila sa pentru noi, de aceea putem să avem încredere în El. De aceea avem o siguranță care ne modelează viața, care ne îndreaptă înspre Dumnezeu. Pentru că El este iubitor față de noi. Și inima noastră se umple de dragoste față de El. Să ne rugăm. Doamne Tatăl nostru, îți mulțumim pentru faptul că nu ne-ai lăsat în această lume stricată de păcat, singuri și pe cont propriu, ci ne-ai trimis pe Domnul Iisus Hristos ca să ne scoată din starea în care eram. Îți mulțumim pentru dragostea pe care o vedem în ceea ce Hristos a făcut pentru noi. Și te rugăm să ne ajut să înțelegem tot mai mult această dragoste, pentru ca inima noastră să fie umplută de recunoștință. Doamne, de multe ori suntem slabi și egoiști, de multe ori suntem trădători, suntem nevrednici să ne numim copiii Tăi, pentru că suntem păcătoși, suntem lipsiți de recunoștință. Te rugăm să ne ierți pentru păcatele noastre, să lucrezi în viața noastră, să ne crești în credință, astfel încât să trăim tot mai mult o viață binecuvântată, matură, în încredere în familia Ta sfântă. În numele Domnului Iisus ne rugăm. Amin.